Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, o nouă săptămână din decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 15 și 21 decembrie inclusiv, așa că, dragii mei din Taur, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, ascendentul în această zodie, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, totuși este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați în calcul acest lucru și să luați ceea ce rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers. Ia să vedem, am un mesaj aleatoriu pentru unii dintre voi. O comunicare, dragilor. O comunicare, se pare că o informație care va ajunge probabil în această săptămână la unii dintre voi, dar această informație depinde foarte mult de cum o veți procesa voi și cum vă veți adapta mediului în care vă aflați. În ce fel veți gândi și în ce fel veți comunica. Mi-arată foarte multă inteligență. Și de asemenea aș mai spune că e posibil să vedeți lucruri pe care înainte nu le puteați vedea, dar cu ajutorul istețimii, a inteligenței, a comunicării, a unor informații, acest lucru va fi posibil. Trebuia să iasă acest mesaj. Haideți să vedem acum pentru voi toți. Așa, care este situația importantă de știut pentru dragii mei din Taur în săptămâna 15-21 decembrie? Cer scuze pentru voce, de 2 săptămâni mă chinui, când zic că îmi revin, cad înapoi. Sper să reușesc într-un final să se termine cu această mai degrabă gripă decât răceală și să reușesc să fac ceea ce mi-am propus. Haideți să vedem. Dragii mei din Taur. Interesant. Avem aici, probabil că unii dintre voi știu de ce, dar îmi sună foarte mult politic. Am aici influența zodiei Săgetător. Poate că unii dintre voi ori aveți anumite energii din această zodie pe lângă voi, care vor avea o anumită importanță în această săptămână. Dar haideți să o luăm așa cu începutul. Ca și numere am numărul 27, numărul 9, 34 sau 7. Faptul că se repetă cifra 7, asta îmi spune că e vorba de percepție, de intuiție super dezvoltată, dragilor. În această se leagă foarte mult de mesajul care a ieșit aleatoriu anterior. Veți percepe și veți vedea lucruri în această săptămână pe care până acum nu prea le-ați văzut. Da? Bun. Haideți să vedem acum ce planete avem. Avem un Venus, în același timp avem și un Marte. Un Venus și un Marte și zodia Săgetător. Dragilor, aici cineva își va impune punctul de vedere într-o manieră în care, zic eu, nu știu cât de mult v-ar place vouă, dar va fi o modalitate în care voi veți afla lucruri interesante, informații interesante. Aș spune că atât îl avem pe Venus, planeta iubire, și îl avem pe Marte, planeta războiului, planeta conflictelor, și la mijloc vine năzdrăvanul Săgetător,
care este, cum să spun eu, este cel care este vioi, sociabil, da? Ce se întâmplă? Posibil ca unii dintre voi să aveți un ascendent în Săgetător și în acest caz aș spune că în special pentru voi, în această săptămână, vreți să vă conservați oarecum libertatea personală, independența voastră, posibil, da? Dacă nu, posibil să aveți energii care să aibă legătură cu zodia Săgetător, care într-un fel sau altul vrea să-și impună punctul de vedere într-o modalitate nu tocmai inspirată, aș spune, pentru că avem această autocrație care ne vorbește foarte mult de cumva o anumită incapacitate de a vă controla, acum voi adaptați propria viață. Și faptul că, indiferent poate cât de mult v-ați da silința, indiferent cât de mult ați vrea să rezolvați, să lăsați de la voi, să vă sacrificați, parcă cumva nu primiți ceea ce în mod normal ar fi trebuit să primiți. Avem de asemenea ceva care vă limitează. Voi aveți o dorință de libertate, o dorință de a ieși dintr-o anumită situație care ori vă limitează, ori vă blochează de-a dreptul. Există aici o legătură, posibil sentimentală pentru unii, care, în mod special cei care aveți voi în harta voastră natală, astrală, un Săgetător, un aspect astral care are legătură cu zodia Săgetătorului, este ceva care nu vă lasă să vă deschideți. Săgetătorul este acea zodie, cum am mai spus, căreia îi plac aventurile în sensul de curiozitate. Îi place să învețe lucruri noi, să vadă lucruri noi, să se autocunoască și să cunoască lucruri noi. Da? E descoperitorul, ca să zicem așa, al zodiacului. Dar este ceva aici care, din păcate, limitează acest lucru, această libertate. Sau, cum am mai spus, în unele cazuri, e posibil ca unii dintre voi să aveți pe cineva care să aibă legătură cu această zodie și care, există o limitare aici. Cineva care nu permite celuilalt să se dezvolte. Nu permite celuilalt să fie poate independent și să se dedice unui anumit lucru. Aș spune că poate unii dintre voi, depindeți foarte mult de banii altuia. Da, și nu vă puteți independiza, poate să fie și acest lucru. Dar este mai mult legat de o conexiune. Un anumit tip de conexiune cu cineva care vă va limita. Poate să fie pe orice domeniu al vieții. Și veți simți acest lucru, că vă limitează, că depindeți în mare parte de persoana respectivă, iar pentru voi asta e ca un sacrificiu, poate, dar clar este o limitare. De asemenea, cei care sunteți singuri, aici vreau să fac o mică specificație, cei care sunteți singuri, se pare că în această săptămână sunteți parcă un pic prea exigenți. Acum nu știu dacă cu voi sau cu o altă energie. Pentru că aici, într-adevăr, se întrevede o conexiune, dar totuși, ca și cum ai zice, băi, îmi place de cutărică că e frumoasă, dar are un caracter care nu-mi place sau nu-mi place cum tușește sau nu-mi place cum vorbește sau sunetul pe care îl scoate atunci când vorbește sau tot felul de chichițe. În special pentru cei care sunteți singuri. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 15-21 decembrie? Da.
Ce frumos, ce frumos. Ia să vedem. Nu e rău deloc. Haideți să vedem, dragilor. Cum sunteți voi acum? Voi acum voi acum aș zice că sunteți, tind să cred că sunteți la unii dintre voi ori la începutul unei relații, ori simțiți anumite sentimente foarte puternice. Unele ar putea să fie sentimente sau emoții foarte puternice din cauza unui nou început. Alții pot simți aceste sentimente puternice față de persoane, atât noi cât și persoane din trecutul vostru. În general, poate cei care v-ați dorit foarte mult să aveți un nou membru în familie, aș spune că sunteți într-un moment de conexiune foarte profundă unul cu celălalt și chiar se poate preconiza conceperea sau chiar aflarea venirii pe lumea unui copil. E adevărat, într-o măsură mult mai mică, dar îmi fac datoria să vă spun. Cert este că sunteți într-o perioadă în care apare noul în viața voastră. Apare noul sau apar lucruri pozitive, lucruri de care poate n-ați mai avut parte de ceva timp. Iar asta face ca voi să fiți mult mai pozitivi. De asemenea, aș spune că sunteți într-o pozitivitate, atât pe plan profesional, chiar și la bani. Sunteți destul de echilibrați, aș spune, că nu aveți voi mai mult, e atât cât trebuie. De asemenea, aș mai spune că există, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, există acea dragoste adevărată în relația voastră. Există acea conexiune, acea pasiune, acea atracție, acel echilibru. Cum, de asemenea, și chiar și pentru cei care sunt, poate, la începutul unei relații, la o tatonare, de asemenea. Această carte îmi vorbește de o iubire pasională, emoțională, profundă, da? Și dacă vorbim, nu știu, pe plan profesional, aș spune că sunteți mult mai apreciați, mult mai valorați și chiar în această săptămână există șansa să, printr-o anumită conexiune cu cineva important, să vă ajute chiar să vă găsiți și un job pentru cei care îl căutați. Ce nu puteți voi vedea? Ce se ascunde? Și aici avem... Dragilor, ce se ascunde? Faptul că de multe ori știți cum e. Doamne, ferește-mă de prieten că pe dușman deja îi cunosc. Sunteți pe o poziție de putere. Sunteți într-un moment al vieții voastre în care puteți să spuneți, Domne, indiferent ce a fost greu, am reușit să trec peste. Cumva acel pedestal pe care voi v-ați urcat, da, a fost cu greutate, este adevărat, dar cumva sunteți pe acea poziție dominantă. Și sunt mari șanse, chiar dacă voi nu vedeți acest lucru sau nu vi se arată, sunt mari șanse să ieșiți victorioși dintr-o anumită situație în care e posibil să oarecum să te simți amenințat de cineva sau de ceva anume, dar tocmai această poziție dominantă și faptul că deja îți urmărești scopul, deja ai devenit poate mai curajos, curajoasă și pur și simplu poate ai reușit să-ți vei da seama, e un lucru pe care deocamdată nu-l vezi. Dar probabil că de-a lungul săptămânii îți vei da seama de el. Că nu poți mulțumi pe toți. E indiferent cât de mult ți-ai dori acest lucru. Că e vorba de muncă. De asemenea, trebuie să faci cumva ca lucrurile să fie în echilibru. Foarte interesant aici este că există cineva pe care, mai ales la locul de muncă, aș spune, care aparent hi-hi-ha-ha-ha și e foarte jovial așa cu voi, jovială,
Dar este cineva care să știți că nu-i place deloc progresul vostru și chiar dacă progresul vostru în ultima vreme nu a fost unul wow, faptul că voi aveți ceva sigur, stați pe un sol mai sigur, nu sunteți pe un teren mlăștinos, postura în care sunteți voi în acest moment, chiar dacă nu este extraordinară, da? Dar îți asigură acea stabilitate de care ai nevoie. Totuși e cineva aici care e posibil să vă cam parte sâmbetele, dar nu-i problemă, pentru că voi se pare că, știți cum e, avem aici, uite să vă arăt, da? Această maimuțică care stă cu un nac ca să înțepe acest balon, pe care, culmea, stă acest personaj, care sunteți voi. Chiar dacă voi deja sunteți aproape de sol și dacă s-ar sparge acest balon, va fi mult zgomot pentru nimic. Chiar dacă voi nu vedeți acest lucru, posibil să se întâmple în această săptămână. În schimb, ce este important pentru voi, ce puteți vedea, ce este palpabil, și aici este foarte interesant această carte, simplul și obișnuit. Dragilor, voi sunteți într-un moment în care aș spune că vine o schimbare tare benefică. E o schimbare pe care voi vă doreați. Nu știu, pornind faptul că vorbim, este o carte care reprezintă monedele și faptul că poate îți doreai să faci un anumit studiu, să faci un anumit curs sau să faci mai multe lucruri, dar să le faci bine, să le faci perfect. Este acel 8 de monede, da? În care, chiar dacă la muncă poate ți se dă mai multe responsabilități, tu știi sigur, le pot duce fără problemă la bun sfârșit. E posibil unii dintre voi, chiar în această săptămână, să vi se pună la probă, să vi se pună, nu știu, să aveți vreun interviu, să vadă cam de ce sunteți capabili, da? Este ceva foarte exigent pentru cei care, de exemplu, că sunteți în căutarea unui job. De asemenea, putem vorbi de un sprijin bănesc care poate veni la voi în această săptămână, dar este ceva pe care voi îl așteptați. Și în felul ăsta e posibil să se rezolve și o anumită problemă materială sau pur și simplu o mică îmbunătățire pe planul ăsta financiar. Dacă vorbim de partea sentimentală, se pare că acum nu neapărat pentru toată lumea, eu, cum am mai spus, îmi fac datoria să vă spun, dar în această săptămână, chiar dacă munca pentru mulți dintre voi ar putea interveni cumva în relațiile voastre sentimentale, de ce? Pentru că suntem într-o perioadă anului în care alergăm în stânga, în dreapta și încercăm să rezolvăm poate cât mai multe lucruri și în toată această alergătură de multe ori uităm de cel drag de lângă noi sau nu mai acordăm atât de multă atenție, dar se pare că această carte tocmai asta vine și spune. Voi nu o să fiți așa în această săptămână. Acele lucruri simple, comune, obișnuite, vor fi importante pentru voi, cel puțin în această nouă săptămână din decembrie. Cei care sunteți singurei, este un moment în care poate ar fi cazul, să zicem așa, să țineți un pic cont și de prioritățile voastre și de principiile voastre pe care vreți să vă construiți o relație. De multe ori, nu neapărat ceea ce este cel mai scump, cel mai sofisticat, cel mai strălucitor, este și cel mai de valoare. Valoarea lucrurilor vine din, cum să spun eu, sau cel puțin o anumită valoare a lucrurilor, a oamenilor, vine de multe ori din acel simplu și normal. Nimic ieșit din context, nimic, cum să spun, exagerat. De multe ori simplitatea e atât de frumoasă și atât de prețioasă.
De ce anume trebuie să știți? Ce anume trebuie să știți? Faptul că sunteți într-un moment foarte receptiv din punct de vedere emoțional. Sunteți într-un moment în care chiar și destul de intuitiv, să vă conectați mult mai mult cu ceilalți și în special cei care aveți un ascendent, poate sau Venus sau Luna, dar în mod special un ascendent în zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Așa că, dragilor, este o săptămână în care intuiția, empatia față de celălalt este mult mai accentuată în această săptămână. Iar asta trebuie să vă dați seama și să vă folosiți de ea. Nu întâmplător am avut acel mesaj de la începutul lecturii, acel mesaj aleatoriu în care exact asta vi se spunea. Da? Intuiție, inteligență, o combinație foarte, foarte utilă în această săptămână. De ce anume trebuie să țineți voi cont, dragilor? Cei care aveți probleme cu stomacul sau în general cu zona abdominală, da? Cu zona abdominală, trebuie să vă spun că în această săptămână de asemenea mi-apar zodiile de apă, cu precădere cei care aveți ascendentul în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, se pare că veți reuși, ceva se va vindeca, ca să zic așa, dar în mare parte trebuie cred că lucrul acesta sau această vindecare, această ameliorare a unor probleme care țin foarte mult de zona abdominală, da? De partea aceasta a corpului și a capului, aș spune, parcă încet, încet încep să dispară, dar asta tocmai datorită, cum să spun eu, calmității. Faptului, e posibil ca cineva, nu știu, poate să fie un medic, poate să fie de la o instituție în general medicală sau pur și simplu o anumită situație care va da dureri de cap, care posibil va afecta la nivel poate digestiv, cu această stare de stres continuă, dacă avem un nervie stomacal, există. În momentul în care suntem foarte stresați și mai ales dacă nici nu am mâncat și stresul este cu atât mai mare, atunci stomacul secretă mult mai mult acid gastric și apar acele probleme gastrice bine cunoscute de noi toți. Dar se pare că ceva se va întâmpla în această săptămână, orică se vor ameliora aceste afecțiuni într-un fel sau altul, printr-o consultație cu o persoană care va ști să vă asculte, o persoană care, indiferent cât de gravă este situația, da, își menține acel calm, acea măsură, acea comunicare atât de blândă care te va ajuta să procesezi poate anumite informații, să le înțelegi în toată deplinătatea lor. Iar de acest lucru voi va trebui să țineți cont. Care este sfatul cărților? Sfatul cărților vine vis-a-vis de o anumită decizie, de anumite relații. Se pare că există opțiuni în ceea ce privește o decizie destul de importantă pentru voi, o decizie pe care probabil că mulți dintre voi o vor lua mai mult emotiv decât rațional. E posibil să vorbim în această săptămână de o persoană din viața voastră care va fi dispusă să facă schimbări, care va fi dispusă să facă anumite schimbări, să comunice poate mult mai bine cu voi, iar dacă vorbim de o anumită situație, e posibil ca lucrurile să se urgenteze un pic, tocmai în urma acestei decizii atât de importante, care, mare atenție, are loc între două persoane. Sau între două persoane sau între, știți cum e, fiecare avem câte un polițaiul bun și polițaiul rău. Să găsiți acea parte de mijloc. Dar este ceva important. Haideți să vedem și care este sfatul pentru voi din partea acestui oracol al regatului sufletului. Un mesaj pentru dragii mei din Taur. Opa!
Dragilor, avem numărul 3. Numărul 3. Lasă-te purtat de creativitate și efectiv lasă-te purtat de acea lume a sentimentelor. Este de fapt un îndemn, dragilor, ca în această săptămână să faceți ceea ce vă spune interiorul vostru, mai ales pe partea asta a creativității. Să faceți, să dați drumul a ceea ce până acum ați ținut încorsetați în voi. Permiteți-vă să simțiți, fără să vă fie rușine, permiteți-vă să, cum să spun eu, să arătați poate celorlalți faptul că avem un număr 3. Într-adevăr, este un număr care e guvernat de Jupiter, de Marele Benefic. Este un număr care are o energie masculină yang. Este un număr care reprezintă acel arhetip al copilului, dar care are foarte mult de văzut cu acea gestație creativă. Faptul că vei avea această abilitate de a comunica atât verbal sau prin intermediul artei. Că poate îți place să cânți, îți place să pictezi, cumva vei avea această capabilitate în această săptămână de a comunica prin ceea ce tu creezi, prin ceea ce tu faci. Da? Exact atunci când citim o carte, da? Poate să fie și acest lucru, da? Când citim o carte și venea profesora și te întreba și ce a vrut să spună poetul? Ce a vrut să spună autorul? Așa se poate întâmpla cu orice. Da? Ceea ce transmiți tu în această săptămână. Cumva să te exprimi într-un mod diferit față de cum ai făcut-o până acum. Dar va fi o exprimare creativă, frumoasă, aș spune. Că trimiți un cântec cuiva, dar cântecul are niște versuri care ele transmit ceva și transmit ceea ce este mai profund în voi. Da? Cred că m-am făcut destul de înțeleasă. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru această săptămână. Știu că mulți dintre voi m-ați așteptat și cu părere de rău vă spun, deci nu mă lasă, acum zic că mă simt bine și o iau de la capăt. Sper, după aproape 2 săptămâni, să încep să-mi revin și să fac ceea ce eu mi-am propus. Mi-am propus multe lucruri, dacă nu mă lasă vocea, iar eu dacă nu am voce, dragilor, nu pot să comunic cu voi. Așa că o săptămână minunată, să aveți parte de tot ceea ce voi vă doriți și, desigur, numai bine și tot ce e mai bun, multă energie pozitivă. Până data viitoare, toate bune și să fiți iubiți, dragilor!